CSM Petrolul Ploiește s-a impus în fața celor de la ACS Stomart Praxis Iași. Ploieștenii au învins la scor formația din Moldova 94-52. În urma acestei victorii, elevii pregătiți de Ionuț Ivan și Marian Angelian, calificându-se în semifinalele campionatului. Vineri, lupii mici se vor lupta pentru primul loc al grupei 2A cu omologii de la Știința București, echipă care are și ea două succese. Cei mai prolifici marcatori pentru CSM Petrolul Ploiești au fost Sândulescu cu 18 puncte, Iordăchescu cu 17 și Borcan cu 16 puncte.